fi. Uși prost. Hai, catalog! Parcerii! Hai, Cătălin! Showbiz. Haide, măi, ne scoată-vă! Am un pe mine! Vlad! Haide, fă! Haide! Haide, măi! Bă, Vlad! Dacă vrei să dai mai aproape pe asta, ca pe zvuk. Ține așa, oricum vrei. Bă, să nu scad de zvuk. Ia-mi luăm o filme. Maria, treci încă. Cei mai proști oameni. Dar cum să scriu? Și uite, pidara, fac eu la tăți. Haide, băi! Știi ce am făcut? Și am aruncat fac eu la tăți. Bă, dar cum spun ca scheme? Bă, la Leova prostii bradul. Bă, nu băi, prost, în centru bradul. Ce-și scoate? Partenea, filmează, tu nu faci nimic. Bă, dacă nu faci... Eu mă pun cum ieri! Mai stai! Ce n-ai, eu film? Ce bine! Ai un film și băla. Bă, dar poate și aia care suite n-are penis. Da, dar eu vreau să spun ceva nume normal. Eu știu. Da, nu sunt cel mai prost. Tata, hai să mai chiși telefonul vostru.
Eu dau pe gheață. O să dea cum e pe gheață, ai fi făcut. Deci gheață, care îmi da. Deci nu pune mâna pe ecran pe iPhone, e ce n-am? Da. Stai! E cu gestul. Și face! Ce-ai făcut ceva? Aveți 2 ore de acum. Da. 2 minute. Iată, 2 minute, băi! Secundele erau! Hai, ultimul! Care ajunge primul aici? A trecut ultimul, n-ai dovedit. Băi, eu pun un cuvânt de încheiere. Ce să n-ați uitați pe darașă care v-ați